Bă, recent am avut ocazia să mă joc cu un nou laptop de la Asus. Vă zic mai la final ce laptop, ba chiar cum vă puteți și voi alege cu un laptop. Nu, dar cum butonam eu acolo laptopul ăsta super performant, am fost lovit așa de o mică nostalgie legată de tehnologie și mai ales de internet. Nu știu câți dintre voi și-aduc aminte sau câți dintre voi era suficient de mari pe vremea aia, dar era o perioadă, nu foarte de mult, când pe internet nu găseai multe lucruri de făcut. Adică internetul, sau mă rog, acest World Wide Web care ne permite să navigăm pe internet, a fost inventat acum 31 pic de ani. Iar când am descoperit eu prima dată internetul, prin 2005, nu exista Facebook, nu exista YouTube, nu era nici Instagram, de TikTok nu mai zic, sau mă rog, care erau atât de la început încât nimeni nu știa de ele. Practic, internetul pe vremea aia era cam degeaba, sau mă rog, aproape degeaba că aveam Mirc. Mircu a fost prima mea interacțiune cu internetul. Acum, pentru cine născut mai după 2000 și ceva încoace, Mircu era un fel de Discord. Evident, nu arăta nici pe departe ca Discordul de azi, dar erau tot așa mai multe servere sau camere, cum le ziceam pe vremea aia, unde puteai să te bagi în seamă cu diverse persoane pe care nu le cunoșteai. Adevărul e că, dacă stau să mă gândesc acum, nu era mare lucru, dar pe vremea aia, cel puțin pentru mine, băiat crescut cu vaca pe câmp, părea mare lucru, mai ales după prezentarea pe care mi-a făcut-o pălărie. Ăsta avea liceul lângă o sală de calculatoare și cum în clasa noua stătea mai mult pe acolo decât la liceu, într-o zi vine la noi și zice: "Bă, ați auzit de Mirc?" Zic: "Ce ăla, mă? Mirc ce?" "Mirc, bosule, la calculatoare, știi cum e? Intri acolo, găsești gagicuțe, Alinuța pisicuța, Sexy Viorica 89, ce vorbești, boss? E plin de ele. Te bagi în seamă combinații alea, blan rău." Gix era: "Du-te, bă, dracu, nu te cred, chiar așa plin de gagicuțe acolo la Mirc?" "Da, mă, dacă zic, e plin de ele, ce ești nebun." "Păi, bă, să mergem și noi, unde-i Mirc ăsta?" La care pălărie: "Cum adică unde-i Mirc? La neoane, la calculatoare." "S-a deschis acolo Mirc ăsta?" "Nu, bă, nebune, ce se deschide? La calculatoare, pe calculatoare, Mircu." La care Gixi: "O, ce dracu, bă, eu credeam că e o bodegă nouă, ceva, stau gagicuțele acolo la bar, așa la calculatoare, ce dracu? Vorbești cu ele ca să ce?" "Bă, dar hai că ești prost, vorbești cu ele pe Mirc, le combini și apoi te întâlnești cu ele." Acum Gixi nu părea prea încântat de Mirc ăsta. Nici nu era în casă, o spun pe dreaptă, dar cu pălărie tot o ținea pe lui că: "Vai, doamne, ce mare combinație Mirc ăsta, star gagicuțile pe tine una într-una, peste vreo câteva zile am plecat la neoane la calculatoare să ne dăm pe Mirc." Ajungem acolo, ne luăm fiecare câte două ore, ne explică pălărie care e treaba cu Mircu, aici intri, aici alegi gagicuța cu care vrei să vorbești, aici îți bagi numele. Gixi era: "Bă, pălărie, trebuie să-mi trec numele meu, pe bune, cam buletin?" "Nu, bă, frio, dracu, cum vrei tu să te chemi? Gixi Vagabondu sau cum dracu vrei?" "Ah, bine, atunci Gixi Gagicaru 69. În fine, intrăm noi acolo să vorbim cu gagicuțele, acum, sincer, mie nu mi s-a părut cine știe ce. Unul la mână că pe vremea aia habar n-aveam cum să mă bag în seamă cu o fată și doi la mână de unde știam eu că Sexy Alinuța e chiar Sexy Alinuța. Dacă de fapt în loc de Sexy Alinuța era Alin Homalău de 40 de ani care să dă drept Sexy Alinuța. Pe Gix, în schimb, l-a agățat. Și când zic că l-a agățat, mă refer la faptul că la nici 5 minute după ce a intrat acolo, l-aud: "Bă, a intrat una pe mine, Andreea Blonda 18, ca să l-o pălăsă. Bă, pălărie, ce-i zic, bă?" Pălărie face: "Te întreabă câți ani ai, bă, și dacă ești băiat sau fată și de unde ești." La care Gixi: "Bă, du-te, recunde-mă treaba, bă, toate astea, ce limba asta, pasul pălăsă, ce-i răspund, bă, pălă, pălă, mă?" "Bă, frial, dracu, zici tu că ai 18 ani ca să fii major, că ești băiat și că ești de la Pitești." Acum, cum la Gixi părea mai interesant decât la mine, las calculatorul meu și mă duc la Gixi să văd ce vorbește cu asta. Gixi era: "Deci, am 18 ani, sunt băiat de la Pitești." "Gata, bă, și acum ce-i mai zic, bă, pălărie?" "Întreabă și tu, bagă-te cu ea acolo în seamă ce trebuie să zic eu." "Zic, Gixi, bagă și tu una să lăsă pălăsc de alea." Dar până să găsească Gixi-a meu literele pe tastatură, asta face: "Și eu tot din Pitești și tot 18 ani am și eu." Gixi era: "O, S, L, P." "Unde dracu-i P, bă, aici, tu-l vezi?" Zic: "Gixi, nu mai, bă, tu nu vezi că ți-a scris, are 18 ani și e din Pitești." La care Gixi: "Păi, dar n-a zis că dacă-i fată." Zic: "Da, mă, că Andreea Blonda 18, ce dracu-i, dinozaur?" "Da." "Păi și acum ce dracu-i zic?" Zic: "Păi eu știu, dracu, bagă-și tu acolo, combinu, ce mă întreb pe mine?" La care Gixi: "Ce crezi că scrie, nebunul?" "Și ce faci? Vrei să ne combinăm?"
Zic, tai, să-mi bag Jixi, ce nu le-am eu cu agățatul, dar să dea draci tu ești mai rău ca mine. Dar Jixi era, du-te bă, drăcu, las că știu. Și aparent, într-un fel, a avut dreptate ca asta face. Aha, ești amuzant, poate, dar mai întâi trebuie să ne cunoaștem. Jixi era, vezi bă, prostule, ți-am zis, am luat degetul mic acum, ia lecții de la maestru. Zic, du-te bă, drăcu, Jixi, pălăriei, hai bă, faci un canter. Nu acum, mai încolo, poate, mai stă o leacă pe Mirc. Zic, duceți-vă dreac cu Mircul vostru. Așa că i-am lăsat pe ăștia la agățat pe Mirc și m-am băgat ca băiatul la un canter. Dar că mai aveam, cred că, vreo 20 de minute din alea 2 ore pe care le băgasem, l-aud pe Jixi. Bă, să nu mă băgați, că în jumătate de oră mergem în centru să mă văd cu Andreea. Zic, Andreea asta de pe Mirc? Da, bosule, acolo la 2 ne vedem în centru la ceas. Zic, bă, ești nebun, hai că la asta nu mă așteptam de la Jixi. În fine, ne expiră timpul acolo, așa că pornim spre centru să vedem ce gagica a agățat Jixi, zic. Bă, Jixi, dar cum o recunoști, bă? A zis că o să vină singură, că-i blondă și că o să aibă un tricou negru pe ea. Câte blonde cu tricou negru să fie acolo la ceas? Zic, bă, dar dacă-i vreo urâtă, de-aia ce dracu faci? Ce dracu? Mă fac că n-am văzut-o și mă spar rapid, dar nu cred, bă, că azi că-i frumos. Nu, ajungem acolo în centru, era cam 9:50 și cum la ceas nu era nicio blondă cu tricou negru, ne-am așezat pe o bancă undeva la vreo 10-15 metri. Trec 10 minute, blonda lui Jixi nu se vedea, zic. Jixi, cred că ți-ai luat țacă, bă. Stă, bă, ce, că abia două, drecu. Trec alte 10 minute și cum la ceas nu era nici urmă de blondă, zic. Bă, Jixi, hai, bă, drecu, să merge, nu vezi, drecu, că nu vine nicio blondă. Jixi era și el uleacă încruntat, pe semne că începuse și el să creadă că a luat țacă, dar face... Ha, mă, stăm uleacă, bă, 10-15 minute max. Zic, bine, firial, drecu, dar dacă nu vine nicio blondă, dai cât o bere la neapuiu. Și dacă vine, dai tu? Da, firial, drecu, că oricum nu vine nici drecu. Nu, după alte 10, aproape 15 minute, eram deja convins că m-am făcut cu o bere la neapuiu. Bă, da, când eram gata să plecăm, la ceas, poc, apare o blondă cu tricou negru. Acum, de frumoasă, trebuie să recunosc că era frumoasă, numai că nu părea chiar de 18 ani, ci mai degrabă de vreo 25. Dar Jixi face, ostă-i, roță-i, drecu, ostă-i. Zic, bă, Jixi, dar e sigur că nu prea pare de 18 ani. Dar Jixi era... Te recu de invidios, bă, că asta e, hai că mă duc la ea. La care pălărie face, bă, Jixi, te duci la ea și o să ruzi direct, nu stai la discuție, ascultă la mine cu dai direct pe spate. Pleacă Jixi către asta, acum nu credem că o să ia de bun sfatul lui pălărie. Bă, dar cum a ajuns la ea, poc direct la gâtul ei să o sărute. Bă, frate, când i-a trosnit asta o lopată, zbag dita palma de s-a auzit pe la noi, zic, hai să bag. Jixi era, ce-ai fă, frio, dracu, sunt eu, Jixi, după Mirc. Dar asta, gata să-i dea și a doua palmă, era... Ce Mirc, mă, nesimțitule? Cum, fă? Nu ești tu, Andreea? Mă, băiatule, nu știu ce Andreea visezi tu, dar pe mine mă iau Mihaela. Zic, hai să mă actigură, Jixi. Vine Jixi înapoi la noi, supărat, făcut pământ, face... Pun gură cu măsă, bă, cum mi-a tras țap. Fii al drept cu pălărie cu Mircul tău. Dar pălărie face... Nu ți-a tras țap, bă, Andreea blonda 18 acile. Cum, unde? Acile, bă, pe bancă lângă tine. Da, frate, Andreea blonda 18 era de fapt pălărie. Jixi face, frial drac, te-i îngură pălărie, dar să te faci. Lasă-te îngură că vezi tu, lasă că vezi tu, te țin eu minte, te dracu de bulangiu. Acum, nu știu dacă ăsta a fost planul lui pălărie de la bun început, dar trebuie să recunosc că mi l-a lucrat frumos pe Jixi. Zic, bă, Jixi, dar berea ăla n-ai puiul, ce zice, bă? Că afară de aia de ți-o da mare bucată, nu văd nicio blondă la ceas. Dar Jixi era, tot dracu și tu, bă, cu berea ta. Nu, dar până la urmă, cum probabil și el avea nevoie de o bere, face... Bine, hai să bem o bere. Dar tu, pălărie, să ții singur, te îngură cu Mircul tău. Nu, și cam asta e povestea de azi. Acum, așa cum spuneam la început, zilele astea am avut ocazia să mă joc cu un nou laptop de la Asus. Și anume, Asus ZenBook Pro Duo 15 OLED UX582. Și dacă vi se pare cunoscut, asta e pentru că e următoarea generație la ăla cu 6 cai de mi l-au dat mie. Din păcate ăsta nu mi-a rămas mie, a trebuit să-l dau înapoi. Deși trebuie să recunosc că m-am gândit puțin dacă să fac o rocadă, adică să-l dau înapoi pe al meu și să-l păstrez pe ăsta, în speranța că poate nu se prinde nimeni. Dar sigur se prindeau și asta pentru că ăsta nou, spre deosebire de al meu, are placă grafică RTX 3070 și ecran OLED. Și dacă astea poate nu se văd așa la prima vedere, ce m-ar fi dat de gol e ecranul ăsta secundar, ScreenPad Plus, care de data asta nu mai e plat, ci se înclină așa puțin când îl deschizi. Nu că mă laud sau ceva, dar fix asta le-am zis eu data trecută, că ar fi frumos dacă ecranul ăsta s-ar înclina puțin. Și băieții s-au luat după mine.
Practic, laptopul ăsta e făcut de mine dacă stau să mă gândesc puțin. Ar trebui să se numească Asus ZenBook Pro Duo Jimmy. În orice caz, laptopul e blană, extraordinar pentru lucruri creative, fie că vorbim de editare video, animație sau fotografie. Dar nu te lasă la greu nici dacă, din când în când, mai vrei să bagi câte o oră de gaming. Acum, dacă vrei să ai șansa de a câștiga un laptop de ăsta cu două ecrane, în descriere ai un link. Dai click pe el, răspunzi la două întrebări și poc, peste două săptămâni, poate primești un mail de la Asus. De data asta, concursul este organizat doar de cei de la Asus. Eu n-am nicio legătură cu el, dar am zis că merită să vă zic și vouă. Vorba aia, nu știi niciodată de unde sare iepurele și te alegi cu laptop. Asta e tot, baftă! În încheiere, vreau să ridic un pahar în cinstea celor de la Asus, dar și a membrilor care mă cinstez lunar cu bere. Mulți ani faini, bea o bere sau mai multe în cinstea voastră. A, și nu uitați de taraba lui Jimmy, de unde vă puteți lua tricouri și hanorace cu Tengură Vijay. Așa că nu da banii pe prostii, ia-ți tricou cu Jimmy, intră pe jimmyshop.ro. Morala poveștii de azi, bă, internetul e mare lucru, dar ai grijă cu cine vorbești pe internet, că nu știi niciodată cum în spatele unui nume ca Andreea Blonda 18 s-ascund în pălărie, gata să-ți tragă țeacă. Cheers!